Bună dimineața și bine v-am regăsit la un nou video. Înainte să încep, te-aș ruga să intri pe Twitter și să dai follow la ceea ce facem. Pe Twitter încercăm să educăm și să amuzăm oamenii. De exemplu, acest meme în care Turcia se uită după El Salvador și lira îl plăznește. Da. Astăzi, în dimineața asta, vreau să vorbesc puțin despre istoria pieței de criptomonede. Vreau să vă arăt cum arăta în trecut topul criptomonedelor și, la final, să tragem o concluzie. În 2013, hai să luăm o dată din 2013, luăm aprilie 2013, să vedem cum arăta atunci topul. Vedem că în aprilie 2013 erau Bitcoin, Litecoin, Peercoin, Namecoin, Terracoin, Devcoin, Novacoin. Atât existau în 2013 în piața de criptomonede. Dintre aceste criptomonede, probabil ai auzit doar de Bitcoin și Litecoin. Restul, în momentul de față, chiar dacă probabil există, n-ai auzit de ele și sunt pe locuri foarte, adică sunt în spatele celorlalte, nu știu, pe locul 5000. Ca idee, în afară de Bitcoin și Litecoin, probabil n-ai auzit de nici o altă criptomonedă. Mergem mai departe, hai să luăm 2014. Hai să spunem 26 ianuarie 2014. Stai că... așa, 26 ianuarie 2014. Avem așa, Bitcoin, Litecoin, a apărut Ripple, market cap-ul Bitcoin avea în 2014 $885 în ianuarie, după aceea Peercoin, NXT, Omni, Namecoin, au apărut și Dogecoin, Megacoin, Infinite Coin, Devcoin. Și după cum vedem în 2014 topul 10 s-a schimbat, BitShares nu mai e ca în 2013 în top, Novacoin de exemplu nu mai este în top, da, este în top Omni, NXT și QR, nici eu n-am auzit de această criptomonedă. Mergem mai departe, 2014, hai să vedem cum arăta 2015. 2015 avem Bitcoin, Ripple pe locul 2, Litecoin, Paycoin, BitShares. BitShares era pe locul 5. BitShares este un proiect făcut de Hoskinson, fondatorul ADA, împreună cu fondatorul EOS, Dan Larimer. Ei doi au făcut acest proiect BitShares înainte ca să existe Cardano, respectiv EOS. Dogecoin, NXT, Peercoin, Dashcoin, uite a apărut și Dash. Dash a apărut în 2015 în top. Deci după cum vedem, topul s-a schimbat din nou. MadeSafe Coin, tot în 2015 a apărut. Asta a fost popular, MadeSafe a fost popular și în 2017. Mergem mai departe, 2016, hai să vedem cum arăta în 2016 topul. În 2016 avem, îmi cer scuze, puteam să pun în partea dreaptă din prima. Avem Bitcoin, Ripple, Ethereum. Au apărut Ethereum pe locul 3. Era $2 în 2016. Bitcoin era $400, Ripple 0,05 cenți sau nu, dolari. Peercoin se menținea bine. Factom, MadeSafe Coin, Stellar. Au apărut și Stellar. Deci, după cum vedem, în 2016 s-a schimbat complet, iar s-a schimbat top 10 competitori în această piață. Mergem mai departe, 2016 am văzut, 2017, ianuarie 29, ianuarie 2017. Bun. Avem așa, Bitcoin, Ethereum, Ripple, Litecoin, Monero, Ethereum Classic. Da, în 2017 a apărut și Ethereum Classic, pentru că între timp Ethereum s-a
A existat un hack pe Ethereum, se numea DAO hack, unde niște hackeri au reușit să extragă banii pe care Ethereum i-a strâns pentru primul proiect DAO creat pe Ethereum și Vitalik și cu investitorii s-au supărat pe hackeri și ce au făcut, au dat oarecum timpul înapoi pe blockchain să recupereze banii și în momentul respectiv s-a făcut un fork, efectiv niște oameni din comunitatea Ethereum n-au fost de acord cu chestia asta și ei n-au dat timpul înapoi în soft, mă refer pe partea de blockchain și atunci s-a despărțit Ethereum clasic, care este Ethereum cel care respectă, să zic, principiile de bază a unui blockchain, adică imobilitatea. Imobilitatea este proprietatea unui blockchain proprietatea unui blockchain de a nu schimba informațiile din trecut. Și asta e foarte important. De aceea Ethereum, în momentul când a făcut acest lucru, a dat timpul înapoi, a schimbat informațiile din blockchain din trecut ca să recupereze banii investitorilor, din start a încălcat un principiu de bază și anume law is code, adică legea este cod. Și imobilitatea și din start și-a dat oarecum cu firma în cap și n-a mai fost credibil pentru o mare parte din participanții la piață în momentul respectiv. A fost o panică mare, în fine. Vedem că și în 2017, în ianuarie, Bitcoin era $900. S-a schimbat topul. Uitați, avem aici NEM. Moneda NEM este moneda unde Benjamin de la fondatorul Elrond a lucrat la moneda NEM înainte să lanseze Elrond. Un alt fun fact, probabil pe care vreau să știți, a apărut Steam, uitați, Economy, să știți, a avut monedă. S-a lansat în 2017 și a făcut ICO și mai departe și a fost în top Economy. Acum nu mai are monedă. Și-a închis moneda, ghilimele. Deci, practic, dacă investeai în Economy pe termen lung, acum te ardeai. Ca și după cum vedem, o să vedem și în celelalte. 2017, 2018 ianuarie, hai să vedem cum arăta. Deci în 2017 ianuarie Bitcoin era $900, în 2018 ianuarie Bitcoin era 11.000 de dolari. Deci 11x, mai mult de 11x. Vedem că s-a schimbat și aici. Topul avem Bitcoin, Ethereum, Ripple, Bitcoin Cash. Avem Bitcoin Cash. Bitcoin Cash este Bitcoinul, comunitatea din Bitcoin care s-a hotărât ca în 1 august 2017 să mărească ca megabytes, adică nivelul de stocare dintr-un bloc pe blockchain pentru a intra mai multe tranzacții și pentru a fi mai ieftin și mai rapid blockchain-ul Bitcoin. Și în momentul respectiv s-a despărțit Bitcoin în Bitcoin Core și Bitcoin Cash. Atunci a apărut și termenul de maximalism, adică Bitcoin maximalist, Ethereum maximalist. Până atunci nu exista așa ceva. Și a fost, să zic, introdus în conștiința colectivă de Bitcoin Jesus, care era un mare Roger Ver, care era un mare un om care propunea ca Bitcoin Cash să fie Bitcoin cel real. Și asta a încercat să facă el am scris greșit, Bitcoin Jesus. Asta a încercat să facă el prin toate conferințele care mergea. E un miliardar, cred că, investitor din Statele Unite. Are un istoric un pic mai ciudat, a fost în pușcărie, a făcut tot felul de fraude și după aceea, când s-a despărțit Bitcoin, când s-a creat marea schismă în ghilimele, Bitcoin Core și Bitcoin Cash, Roger Ver a început să fie foarte hater pentru cei care erau pe partea de Bitcoin Core. Bitcoin Core era majoritatea comunității Bitcoin și Bitcoin Cash minoritatea. Și au reușit să convingă foarte mulți oameni
cum că Bitcoin Cash este Bitcoinul real. Și mi-aduc aminte că atunci avea bitcoin.com, site-ul bitcoin.com era a lui și pe bitcoin.com când intrai și vrei să cumperi Bitcoin, el îți vindea, era un buton de Buy Bitcoin și când dădeai Buy Bitcoin tu credeai că cumperi Bitcoin, dar de fapt cumpărai Bitcoin Cash. Și erau mulți care își pierdeau banii pentru că puneau adresa de, ca să intre Bitcoin, puneau adresa de Bitcoin normal și el când cumpăra Bitcoin Cash. Și pe lângă asta credeau că a scăzut prețul Bitcoinului pentru că Bitcoin Cash era mai ieftin decât Bitcoin Core, acesta era, Bitcoin Cash era 1700, Bitcoin Core era 11.000. În fine, și acest Roger Ver, Bitcoin Jesus, un mare, să zic, apostol al Bitcoin Cash, care acum nu prea mai este nu prea mai vedem în media, pentru că s-a dat bătut într-un final. A renunțat și la bitcoin.com, l-a vândut parcă. Bitcoin.com, atenție foarte mare, este un site plin de oameni shady, frauduloși în spate, deci aveți foarte, foarte mare grijă. Hai să vedem cum era Bitcoin în 2019. Piața de criptomonede 2019. Tot ianuarie 2019. Să vedem. 2019, historical snapshot. 27 ianuarie 2019. Avem Bitcoin, Ripple, Ethereum, Bitcoin Cash pe locul 4, care a scăzut la $122, vă dați seama, și Bitcoin la $3.583 și Ethereum $113. Deci Ethereum a avut maxim de $1.600 și minimum erau de $80 și în ianuarie 2019, când a fost, să zic, capitularea bear marketului, chiar Ethereum a avut o cădere de 97%, Ripple vreo 98%, Bitcoin 85%, Bitcoin Cash 98%, cam astea erau. EOS la fel. EOS, uite că era destul de... se ținea tare EOS în 2019. EOS, dragii mei, a fost cel mai mare ICO făcut vreodată. Cea mai mare strângere de fonduri pentru un proiect de criptomonede. Au strâns 4 miliarde de dolari, au strâns oamenii ăștia. Au vândut EOS și au acumulat Bitcoin. E foarte amuzant. Block One e în spatele acestei companii care au lansat EOS și care acum, în fine, avea un narativ, o teorie foarte șmecheră, delegated proof of stake, mind-blowing, efectiv, când am citit white paper-ul, eu eram super excitat, bă, ăștia schimbă lumea asta, o să spargă, o să rupe, o să fie mai șmecher decât Ethereum, a fost foarte mare, fan EOS și, în fine, acum e pe nicăieri, adică acum, în cel mai bun caz, cei care au lansat EOS măcar sunt pe locul 4 la companiile care dețin Bitcoin. Au aproximativ 110.000 sau 111.000 de Bitcoin, pentru că ei au vândut EOS în schimbul Ethereum și în schimbul Bitcoin. Deci să știți că există și maximaliști în piața asta care sunt deghizați. Adică se lansează o criptomonedă ca să acumuleze mai mult Bitcoin. Și dacă vreți să știți, cam majoritatea fac asta. Majoritatea lansează o criptomonedă pe baza unui narativ ca să facă mai mult Bitcoin. Pentru că Bitcoin va fi doar 21 de milioane în circulație, vor fi doar 21 de milioane de circulație și asta îl face extraordinar de rar. Bun, deci 2019 piața a scăzut foarte, foarte mult. Aici a fost bear market, aici nu mai era activitate, aici era plictisială. Dacă intru pe YouTube, hai să vedem ce am postat eu în 2019, că postam pe YouTube în 2019. iBlock. Intru pe iBlock și dau aici. Cred că am postat în 2019 cele mai vechi. Așa. Primul l-am postat bine, au fost mult mai multe postări, doar că eu l-am șters din simplu fapt că nu eram mulțumit de cum vorbesc în fața camerei. Îmi pare rău că le-am șters acum 4 ani, când eram mai copil. Da, în 2019 am postat Bitcoin, să vedeți că ăsta este, cred că 2018, ce este Lightning Network, cred că în 2018 ăsta, 2019 l-am postat Lightning Network. Ce este Lightning Network? A avut 19 iunie 2019, da?
Și ăsta 11 martie 2018. Da. Deci mai posteam atunci, dar mi-aduc aminte că era atât de puțină activitate, oamenii efectiv nu se uitau. Nu se uitau pe YouTube, nu, era varză, o picat totul. Totul. A fost liniște în piață. Așa, Bitcoin, Ripple, Ethereum, Bitcoin Cash, o să vedem că nu mai există cele din 2013, nu mai găsim în 2019, dacă intrăm, nu mai există Next Bitcoin, nu mai există doar Ripple, 2014 am pus, Omni nu mai există, Namecoin nu mai există, dacă ne uităm în 2019 nu mai există Namecoin în top. Așa, mergem mai departe, 2019, 2020, în 2020 Bitcoin, uite că și Ripple, EOS deja au căzut pe 2000, pe locul 8. Vă dați seama că doar acum un an și un pic, acum 2 ani de fapt, EOS încă era în top 10. What the fuck? Era bombă EOS. Ethereum $168, Bitcoin 1500. Între timp Bitcoin Cash a mai făcut un fork, s-a mai creat o schismă, adică alții n-au fost de acord nici cu Bitcoin Cash, s-au certat acolo între ei și s-au apărut Bitcoin Satoshi Vision, care acum este un altcoin foarte, foarte jos. Tetherul e acolo, Litecoin-ul știm, dar în top 10 se pare că s-au schimbat multe față de 2014, 2013. Vedem 2021, în ianuarie 2021, să vedem ce s-a întâmplat. În ianuarie 2021 avem Bitcoin, Ethereum, Ripple, Polkadot, a apărut Polkadot. Polkadot are o poveste foarte interesantă. Polkadot la ICO a fost hackuit efectiv de câteva zeci de milioane de dolari. Și asta prin 2016 sau 2017, este fondat de unul dintre fondatorii Ethereum și nu știu cum n-au făcut, au pierdut acei bani, dar n-au renunțat oamenii și au continuat să dezvolte și au continuat să facă rost de bani. E fantastic cum au reușit să facă asta. Dacă căutăm Polkadot hack, biggest hack in history, asta era în 2017, 11 noiembrie 2017. Hai mă. Biggest hack in history. 157 de milioane de dolari au fost oarecum hackuiți pe așa, ați înțeles. Deci 156 de milioane de dolari. Fantastic. Și au făcut, deci practic oamenii ăștia au pierdut banii respectiv, efectiv. Și nu știu cum au făcut, cum n-au făcut, dar au reușit să recupereze, să facă rost de, nu să recupereze banii respectiv, să facă rost de alți bani și să continue să lucreze și să ridice proiectul și acum în 2021, în 31 ianuarie 2021, acum un an, a fost în top și cred că așa cum mai este în top. Dar Cardano vedem că a crescut, care este, deci practic în Polkadot este cofondator Ethereum, Cardano cofondator Ethereum. Deci astea două sunt cofondatori Ethereum și Cardano, Hoskinson este cel care era și fondator BitShares împreună cu fondatorul de la EOS. Adică, ca să înțelegeți, să zic așa, e o cardășie, o mafie, Bitcoin mafia sau nu, Ethereum mafia. La BitShares Hoskinson a fost CEO și Dan Lehrman a fost CTO. Bun, mergem mai departe. 2022. Acum, mergem în ziua de azi, dăm pe logo în ziua de azi. Și acum avem Bitcoin, Ethereum, Tether, USD Coin a apărut în top, Cardano în top, Terra, Solana, nu mai este, Polkadot este pe locul 11, Dogecoin. Și haideți să comparăm acum ca și concluzie 2022 cu 2013. Nu, hai să punem 2014. Avem așa, Bitcoin, Litecoin, Ripple. Le avem în top 10 astea? Le avem Bitcoin. Litecoin este în top 10? Nu este în top 10. Ripple, da, este în top 10. A picat pe locul 7. Bun. După aceea mai avem Peercoin, NXT, Omni, Dogecoin, Namecoin. Dogecoin cred că este și acum în top. Peercoin nu există. Dogecoin e chiar pe locul 10. Așa. Deci, practic, topul este ca și la loz în plic, în funcție de cum ai noroc. Proiectele care au rămas în top sunt top și au păstrat topul, au fost Bitcoin și Ethereum.
Din punct de vedere statistic, dacă intrai în bull market-ul din 2017, adică în top, unde au intrat 90% din participanții la piață, dacă o cumpărai orice altă criptomonedă în afară de Bitcoin, în momentul de față făceai mai puțin bani decât făceai dacă luai Bitcoin și nu vindeai deloc. De aceea, pe investiții pe termen lung în piața de criptomonede, trebuie să fiți, termen lung mă refer 5-10 ani, trebuie să fiți foarte atenți și criptomonedele alternative, că de aceea se numesc criptomonede alternative, sunt de fapt niște startup-uri care au diferite riscuri, au fondatori, au riscuri legale, o grămadă de alte riscuri și nu se compară deloc cu Bitcoin, care este ca și hârtia. Există, o folosim, o putem inventa, o putem produce, dar nu știm cine a inventat-o, nu există un fondator. Dacă moare fondatorul hârtiei, nu se întâmplă nimic, noi tot o să folosim hârtia. Așa și în cazul Bitcoin, neștiind cine e fondatorul și asta e un avantaj extraordinar de mare și creează o siguranță mult mai mare. Celelalte criptomonede vin cu riscuri adiționale și atunci, din punctul meu de vedere, eu aloc capital în criptomonede alternative doar dacă mi oferă un randament mai mare decât mi-ar oferi Bitcoinul. Cam asta este pentru dimineața asta. Sper că v-a plăcut această călătorie în istoria Crypto Market Cap. Sigur, probabil, dacă avea mai mult timp, puteam să intru mai detaliat în mai multe criptomonede, să mai povestesc, de exemplu, și despre DigiCash, despre alte proiecte, dar deja sunt 21 de minute și ajunge. Vă mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit și în dimineața asta, vă doresc o zi cât mai productivă și ne vedem la următorul video. Numai bine! Pa, pa!